știm, lumea întreagă trece printr-o perioadă fără precedent. Într-o astfel de situație e nevoie de viziune și inspirație, întrucât istoria nu notează exemple de bune practici din care să ne inspirăm. În această situație, noi rămânem alături cetățenilor Republicii Moldova. Fără ca să aruncăm mereu pietre în grădina oamenilor de cultură, pentru că ei animează viața spirituală de la sate. La moment, sigur că situația este destul de complexă în ceea ce ține de organizarea de evenimente. Există un ministru al Educației, Culturii și Cercetării care se numește Igor Șarov. Și noi avem suficiente pârghii să soluționăm o mare parte a problemelor. Iar cei care vor să se ocupe de speculații nu au decât să o facă. Eu simt o mare responsabilitate pentru cei care sunt din domeniul educației, a culturii, tineretului, sportului, oameni de știință pe care îi reprezint, pentru că eu vin din acest domeniu. Și în ultimul timp sunt mult prea mulți sfătuitori. Eu accept, în permanență a fost pentru dialog. Vă așteptați la faptul că vor să avea multe solicitări de astea de a vă implica în soluționarea lor? Dar Ministerul se ocupă de politici. A fi un ministru înseamnă să asuma o responsabilitate. Eu ne-am asumat această responsabilitate în aceste clipe și nu voi tolera anumite momente de amestec în activitatea Ministerului Educației, Culturii și ce îl reprezint.